formă și își vând paracetamolul cu un program de comisionare din care noi putem beneficia. Nu e nimic complicat. În 2025, comerțul nu mai e pe marginea trotuarului. Magazinul nu mai e cum eram noi, la colțul străzii, generația lui Ceaușescu. Magazinul e în telefon acum. Și ce să facem? Atâta timp cât vor fi clienți, înseamnă că va fi comerț? Există comerț atâta timp cât sunt clienți? Și bine că depinde totul de noi. Nu e nimeni cu pistolul la tâmplă. Am depășit timpul când făceam 40 de ani de muncă. Nu mai vrem. Acum vrem un link. Vrem să muncim din telefon. Da, ne adaptăm. Ne-am întors la școală, fiecare în ritmul lui, pas după pas. O să ziceți, păi, lasă că am văzut eu din astea în viață.